Primăvara sosește încet peste Dobrogea. După lunile reci ale iernii, primele raze ale soarelui încep să încălzească dealurile pietroase, iar vântul poartă din nou mirosul ierbilor sălbatice. Pământul pare încă adormit, însă viața începe deja să se miște acolo unde puțini oameni privesc. Sub un strat de frunze uscate și pământ afânat, o mișcare aproape imperceptibilă tulbură liniștea. Încet, un cap mic își face apariția, două ochiuri întunecate cercetează împrejurimile, apoi cu răbdare apare și carapacea. Pentru această țestoasă dobrogeană începe un nou an, un an care îi va pune la încercare răbdarea, instinctele și puterea de a supraviețui. Dobrogea este singurul loc din România unde această specie trăiește în mod natural. Aici verile sunt fierbinți, iernile pot fi aspre, iar întinderile de stepă și dealurile însorite oferă condițiile de care are nevoie. Nu este un animal care caută pădurile dese sau locurile umede, preferă lumina, pietrele încălzite de soare, tufele joase care îi oferă adăpost și liniștea, multă liniște. După lunile petrecute în hibernare, primul lucru de care are nevoie este căldura. Fiind o reptilă, corpul ei depinde de temperatura mediului înconjurător. Se oprește pe o piatră luminată de soare, nu face nimic, sau cel puțin așa pare. În realitate, fiecare rază îi încălzește încet corpul, iar odată cu temperatura revin și energia, puterea de mișcare și pofta de hrană. Abia acum începe cu adevărat ziua. La prima vedere, nu pare impresionantă. Un adult măsoară de obicei între 20 și 30 de centimetri și cântărește doar câteva kilograme. Pentru a o descoperi, trebuie mai întâi să înveți să încetinești. Privită de aproape, țestoasa pare o adevărată fortăreață. Carapacea sa este alcătuită din plăci tari, fiecare având un desen unic. Nuanțele de galben și maro ajută să se piardă printre pietre și ierburi uscate. Mulți oameni cred că este doar o cochelie pe care o poartă în spate, dar carapacea face parte din corpul ei, este legată de schelet și protejează organele cele mai importante. Când simte pericolul, își retrage capul și picioarele în interior. În câteva clipe, animalul activ de mai devreme se transformă într-o fortăreață greu de învins. Armura aceasta o va însoți întreaga viață, iar viața unei țestoase dobrogene se măsoară în decenii, nu în ani. În natură, multe exemplare ajung să trăiască peste jumătate de secol, iar în condiții favorabile, unele țestoase din această specie au depășit chiar 100 de ani. Pentru ele, timpul curge într-un ritm pe care puține alte animale îl cunosc. Începe căutarea hranei. Țestoasa înaintează fără grabă. Se oprește lângă o plantă, rupe câteva frunze fragede. Mai departe găsește flori de câmp, apoi câțiva lăstari tineri. Hrana ei este simplă, dar foarte variată. Iarba, frunzele, florile și plantele sălbatice îi oferă aproape tot ceea ce are nevoie. Din când în când găsește fructe căzute pe pământ, iar acestea reprezintă un adevărat răsfăț. Rareori consumă melci sau alte mici vietăți, dar cea mai mare parte a vieții și-o petrece hrănindu-se cu plante. În timp ce se deplasează prin stepă, fără să știe, răspândește semințele multor plante. Astfel contribuie la păstrarea echilibrului acestor locuri. Ochii ei observă fiecare mișcare. Mirosul îi spune unde se află hrana, iar experiența îi arată unde poate găsi adăpost atunci când căldura devine prea puternică. La amiază, soarele dobrogean transformă pietrele în adevărate plite.
Acum nu mai este timpul pentru deplasări. Testoasa caută umbra unei tufe, rămâne nemișcată, economisește apă, economisește energie. În natură, supraviețuirea înseamnă, adesea, să știi când să te oprești. Primăvara aduce și o altă schimbare. În apropiere apare un mascul. Se apropie încet, o urmărește, îi taie drumul, scoate sunete scurte și surprinzător de puternice, o împinge ușor cu marginea carapacei. Femeia își continuă drumul, dar masculul nu renunță. Minute întregi o urmează cu răbdare. În cele din urmă, ea se oprește. După împerechere, drumurile lor se despart, masculul pleacă, însă pentru femelă începe o misiune mult mai grea. În următoarele săptămâni va trebui să găsească locul perfect unde își va depune ouăle. De alegerea acestui loc va depinde începutul unei noi generații de testoase. Timp de mai multe zile, cercetează cu atenție fiecare petec de pământ. Uneori pare că s-a hotărât, se oprește, începe să sape, apoi renunță și pleacă mai departe. Nu orice loc este suficient de bun. Are nevoie de un sol afânat, bine încălzit de soare și ferit de umezeală. Abia atunci când găsește locul potrivit, începe să sape cu adevărat. Mișcările sunt lente, dar precise. Groapa prinde încet contur, iar în curând va adăposti una dintre cele mai prețioase comori ale stepei dobrogene. Groapa este aproape gata. Cu mișcări lente și precise, femeia verifică încă o dată locul ales. Pentru ea nu este doar adâncitura în pământ, este locul în care va începe o nouă viață. Rând pe rând, femeia depune ouăle cu mare grijă. Într-un singur cuib se află de obicei între 4 și 8 ouă, însă femelele mai mari pot depune chiar până la 12. Fiecare ou este așezat cu atenție, apoi începe o muncă la fel de importantă. Cu picioarele din spate, femeia împinge încet pământul peste cuib, îl tasează și șterge aproape orice urmă. La plecare, locul pare complet obișnuit. Nimic nu trădează comoara ascunsă de desubt. Din acel moment, totul este lăsat în grija naturii. Timp de aproximativ 2 până la 3 luni, căldura soarelui încălzește pământul și oferă condițiile necesare dezvoltării puiilor. Dacă vremea este mai răcoroasă, perioada petrecută în ou poate fi mai lungă. Într-o zi, liniștea este spartă de primele mișcări. Cu ajutorul unui mic dinte aflat în vârful ciocului, fiecare pui începe să spargă coaja. După un efort uriaș, își face loc spre suprafață. La eclozare măsoară doar câțiva centimetri, iar întreaga lui greutate este de numai câteva grame. Pare incredibil ca o ființă atât de mică va ajunge într-o zi să poarte aceeași armură impresionantă ca adulții. Din prima clipă este complet singur. Nu există părinți care să-l hrănească sau să-l apere. Tot ceea ce are sunt instinctele cu care a fost înzestrat. Vor trece însă mulți ani până când și el va deveni adult. De regulă, o testoasă dobrogeană ajunge la maturitate și se poate reproduce abia în jurul vârstei de 10 până la 12 ani. Pentru această specie, fiecare generație este construită cu răbdare, iar fiecare exemplar matur are o valoare deosebită pentru viitorul populației. Drumul nu este deloc ușor. Fiecare fir de iarbă pare uriaș, fiecare piatră este un obstacol, iar pericolele sunt pretutindeni. O cioară poate observa cu ușurință mișcarea unui pui, o vulpe o poate găsi după miros, un mistreț poate distruge fără să știe întregul cuib în timp ce caută hrană. Doar o parte dintre pui vor ajunge la maturitate, dar aceasta este legea naturii. Astăzi,
Însă, testoasa dobrogeană se confruntă cu pericole pe care instinctele ei nu le poate înțelege. Un drum asfaltat îi poate tăia calea. Ea înaintează la fel ca întotdeauna, pas cu pas. Nu știe că în doar câteva secunde poate apărea o mașină. Incendiile de vegetație distrug rapid locurile în care se adăpostește. Utilajele agricole pot afecta cuiburile ascunse sub pământ, iar uneori oamenii iau testoasele acasă, crezând că le oferă o viață mai bună. În realitate, ele aparțin acestor dealuri. Aici își găsesc hrana, aici își petrec iernile, aici dau naștere unei noi generații. Locul lor este în natură. Din fericire, tot mai mulți oameni înțeleg cât de valoroasă este această specie. În multe zone din Dobrogea, habitatele sunt protejate, iar specialiștii urmăresc cu atenție populațiile de testoase. Fiecare exemplar observat oferă informații importante despre starea acestor locuri, iar fiecare habitat păstrat înseamnă o nouă șansă pentru generațiile viitoare. Vara se apropie de sfârșit. Soarele nu mai încălzește cu aceeași putere, ierburile încep să se usuce, diminețile devin reci, testoasa simte schimbarea, înainte ca omul să o observe. Se hrănește tot mai puțin, petrece mai mult timp căutând un adăpost sigur, în cele din urmă găsește locul potrivit. Sub rădăcinile unui arbust, pământul este afânat, sapă încet, intră în adăpost, apoi totul revine la liniște. Acolo va rămâne luni întregi, în timp ce deasupra ei vor veni ploile, vântul și zăpada. Ea va aștepta în tăcere întoarcerea primăverii. An după an, același ciclu se repetă. Primăvara aduce viață, vara aduce căldură și hrană, toamna pregătește odihna, iarna acoperă totul în liniște. Iar testoasa dobrogeană își urmează drumul fără grabă. Tocmai de aceea, întâlnirea cu o testoasă este atât de specială. Într-o lume în care totul pare să se desfășoare din ce în ce mai repede, ea ne amintește că răbdarea are propria ei putere, că liniștea nu înseamnă slăbiciune și că natura își dezvăluie cele mai frumoase povești doar celor care sunt dispuși să se oprească și să privească. Dacă într-o zi pașii vă vor purta pe dealurile însorite ale Dobrogei și veți sări o testoasă înaintând încet printre ierburi, lăsați-o să-și continue drumul. Este locul în care îi este menit să trăiască, iar fiecare pas al ei păstrează vie una dintre cele mai liniștite și mai frumoase povești ale naturii din România.